Credința e un lucru adânc. De multe ori, fără lumină. De multe ori, fără înțeles. Credința e să crezi oricând. Să speri, să mergi, să alergi. Să nu obosești și de ți-e greu. Să crezi, chiar fără ca să vezi. Credința e un dar în tine. Ceva prin Duhul Sfânt primit. Credința e ceea ce-ți spune. De ce te temi? Oare am muțit? Privește gheața ce răcește la șoapta mea, s-a și topit. Privește muntele cel falnic, la crezul tău s-a și clintit. De cât o boabă de muștar, cu ea se fac lucrări mărețe, așa că nu te îndoi, tu crede. Privește mâna creatoare, 144 de ceasuri. Da, atât, nici un minut n-au fost mai mult. Și tot ce vezi a luat viață la glasul creator, cuvânt. Credința e să crezi acum că zilele ce le pășești, El Domnul luptă pentru tine și în brațul tare te întărești. Credința e să vezi lumina din capăt de tunel ajuns, să ștergi lacrimi de bucurie, să aduni aspice din suspin. Credința e să ajungi pe stânca pe care El te-a așezat, să ridici steagul biruinței, să spui în numele-i mă-nalți, să apuci cununa veșniciei, să vezi că tot ce a contat e ce ai strâns pentru vecie, comori cerești ce ai adunat. Doar prin credință și cu ea, tu cu Iisus vei triumfa, fii plin de credință.